Salutare tuturor, a venit momentul să facem un video un pic mai diferit decât de obicei. În acest video veți vedea cât de tare a dat o bară Daniel Niță, adică eu, în materie de analize în ultima perioadă. Și fix doar despre asta vom discuta, analizele greșite pe care le-am făcut în ultima perioadă. Alea bune le vom da la o parte și ne vom concentra doar pe cele mai proaste, deoarece eu cred că de aici avem cu toții de învățat mai mult din greșeli decât din lucrurile bune pe care le facem în general. Pentru cei care nu mă cunosc, Daniel Niță, sunt în piețele financiare de vreo 10 ani de zile. Pe YouTube mă găsiți din 2018, vă puteți uita la videourile mele cum am început în piețele financiare și încerc să țin conținutul cât mai aproape de adevăr, adică foarte transparent. Și asta o să facem și aici, deoarece pe internet toată lumea vă arată cât de tare sunt ei, ce performanțe au făcut ei și cum au dreptate de fiecare dată. Ei bine, voi spune, analizele din trecut pe care le-am făcut, cel puțin ce mi-amintesc eu, sunt sigur că vă veți aminti mai multe în comentarii greșite. Dacă vă amintiți și bune, excelent, dar dacă vă amintiți doar proaste, nu e niciun fel de problemă, deoarece mintea umană întotdeauna își amintește doar ultima perioadă de timp, nu-și amintește overall. Dar dacă vă amintiți ceva, le puteți lăsa în secțiunea de comentarii. Încerc să fiu cât mai transparent posibil de fiecare dată. Am și portofoliul, puteți găsi în secțiunea de Patreon. O să și vă arăt un pic cum stau pe randamente. Portofoliul de cripto nu atât de bine, portofoliul de acțiuni foarte, foarte bine, având în vedere performanța bursei, dar asta un pic mai târziu, după ce trecem desigur prin partea asta de analize pe care le-am greșit. Dacă vă place și apreciați transparența și vă place conținutul care are cât de cât transparență și spunem și lucrurile mai negative, puteți apăsa butonul de like și desigur vă puteți abona la acest canal. Chiar dacă n-am avut live săptămâna asta, vom avea live săptămâna viitoare și cam în fiecare săptămână avem minim un live. Bun, hai să începem cu prima greșeală sau prima analiză greșită individuală pe care eu am făcut-o în ultima perioadă și totul se reduce la acest domn de aici, Donald Trump. Dacă mă urmăriți de ceva timp, ziceam de Donald Trump că din punctul meu de vedere o să fie pozitiv pentru piețele financiare și Trump o să aducă multă lichiditate. E bine, asta a fost cât de cât adevărat pentru acțiuni, deoarece ați văzut, chiar dacă a adus volatilitate mare, și am văzut swing-uri de 10-15% pe bursă, chiar mai mult, ați văzut cazul tarifelor și cazul războiului din Iran. Ulterior, bursa chiar a performat destul de bine în mandatul lui Donald Trump, spre deosebire de cripto. Cripto n-a performat bine deloc, chiar dacă în stadiu incipient, am văzut o urcare a Bitcoin la all-time high, de pe la 70.000 până la 126.000 și ETH s-a dus un pic spre all-time high. Ulterior, prețurile s-au întors chiar mai jos de unde a venit Donald Trump ca președinte. Deci ideea mea că el ar fi bun pentru piețele financiare, a fost bună pentru acțiuni, proastă, foarte proastă pentru zona de cripto, mai ales că și-a lansat și un meme coin care a tras lichiditate foarte mare. Nu mă înțelegeți greșit, nu numai din vina lui Trump că cripto a performat atât de slab, dar clar că ideea mea în materie de ce va aduce Donald Trump pentru cripto a fost una proastă, plus promisiunile lui care nu s-au întâmplat, acea rezervă de Bitcoin nu vedem națională, nu vedem în niciun momentul de față, Clarity Act-ul nu este nici el trecut, deci momentan impactul nu-l vedem. Poate e prea devreme, mai are vreo 2 ani să ne arate că poate să facă lucruri bune și pentru zona de cripto, cum a făcut pentru zona de acțiuni. Deci e destul de clar că Trump, aici ideea mea despre Trump a fost una greșită în materie că va fi pozitiv pentru cripto. Bun, a doua este cu faptul că am fost prea bullish în finalul anului 2025 și după ce s-a întâmplat pe 10 octombrie 2025, acea zonă de lichidare de vreo 20-30 de miliarde din zona de cripto, lichiditatea a plecat, iar nu e vorba că eram bullish înainte, ceea ce era normal pentru că Bitcoin a făcut all-time high și eram bullish de ceva timp. Problema a fost că am fost bullish după și n-am observat schimbarea de trend macro între Bitcoin și bursă, care desigur nu s-a mai întâmplat niciodată, adică ele mergeau împreună, aveau poate o săptămână, o lună în care nu mergeau împreună, dar de fiecare dată corelarea dintre cele două era bună.
Și n-am văzut asta, adică n-am văzut că impactul după octombrie a fost unul atât de mare încât să decuplăm macro, care în opinia mea arăta foarte bine și ziceam bursa all-time high, Bitcoin all-time high, toate piețele all-time high, s-a decuplat și n-am văzut acest impact. Asta, desigur, m-a costat nu atât de tare pentru că am vândut 40% din poziția de Bitcoin și am făcut asta public. Poate mai costa mai mult pe ETH pentru că acolo n-am vândut nimic. Dar ziceam, când ETH era pe la 4.500-5.000, dacă nu poți să-l ții înapoi la 2.000, poate ar fi bine să vinzi măcar un pic. Nu sunt absolut deloc supărat că ETH și la sub $2.000 în momentul de față. Chiar cred că e într-o perioadă foarte bună de acumulare și în continuare acumulez foarte tare. Dar ideea mea că mergem mai sus, adică facem all-time high 130-140 de mii, a fost una eronată, adică greșită, iar Bitcoin a intrat într-un bear market, mini bear market. Rămâne de văzut cât de puternic va fi acest bear în care ne aflăm în momentul de față, cu toate că toate semnalele sunt că ajungem în sfârșit la un subsol în perioada asta sau în perioada viitoare în materie de Bitcoin și de ETH și de toată zona de cripto. Dar ideea a fost greșită destul de clar. Am evitat anumiți indicatori care pâlpâiau destul de puternic. Cel mai mare a fost faptul că n-am văzut că acea lichidare poate să decupleze macro de Bitcoin, deci destul de clar că analiza a fost una greșită. X pentru Daniel Niță în ceea ce înseamnă această analiză. Bun, altele ar mai fi desigur Kevin Warsh. Kevin Warsh, dacă țineți minte ideea mea de iubire între Trump și Kevin Warsh, dobânzi scăzute și Kevin Warsh să fie foarte bullish pentru piețele financiare, nu pare că se dovedește corectă în momentul de față. Știți foarte bine că Trump vrea dobânzi scăzute, adică asta a cerut dobânzi scăzute, lichiditate. Ei bine, acum pare că nu mai e atât de agresiv cum era cu Jerome Powell, nu mai e atât de agresiv cu Kevin Warsh să taie dobânda de referință, că a și zis că poate e ok să o urce la un moment dat. Deci e clar că poate Kevin Warsh nu o să fie atât de dovish și atât de bullish pentru piețele financiare, având în vedere că a și zis că el n-ar printa bani în caz că am intrat într-o recesiune și asta ar putea aduce probleme mari pentru piețele financiare în viitor, când nu știu, 2028-2030, în momentul când vom intra poate într-o recesiune. Ce face? Nu mai printează bani, dar să zicem că ideea mea e poate în pending, adică e în așteptare să vedem ce se întâmplă, dar pare că momentan nu e chiar reală spre realitate faptul că vine și taie dobânzile de referință și va fi un fel de luțu pentru Donald Trump. Deci, din nou, o idee cât de cât eronată în ceea ce înseamnă Kevin Warsh în relație cu Donald Trump momentan. Acum vom vedea ce se întâmplă după. Un alt lucru, desigur, zona de altcoin season, ziceam că măcar poate 30% din zona de altcoin season se va întâmpla. A fost mai mult 5% sau 1% dacă ne referim la monedele care au crescut în acest ciclu de piață. Deci n-am avut niciun fel de performanță acolo. Ciclul s-a desfășurat un pic diferit față de cazurile precedente și clar că ideea mea că vom vedea măcar ceva urcări mai mari și din secțiunea de altcoin-uri a fost una eronată în ceea ce privește analiza de atunci. Cam asta mi-amintesc la nivel de analize greșite, cel puțin în ultima perioadă, nu știu, în ultimul an, în ultimii 2 ani. Vor rămâne la fel de transparent ca de fiecare dată. V-am zis, nu am globul de cristal, întotdeauna vorbim de probabilități, întotdeauna vorbim de profil de risc și cum ar trebui să ne așezăm în piețele financiare pentru a face cât mai bine. Ce pot să vă promit este că, desigur, fac eforturi de fiecare dată să fiu din ce în ce mai bun în analize și în lucrurile pe care le spun și în transparență și în tot, pentru ca ulterior, pe termen lung, să ajungem la un nivel la care am vrea să ajungem, adică la un nivel destul de înalt. Dar după cum vedeți, nimeni nu are globul de cristal, poți să ai cea mai bună analiză din lume și ea să se invalideze. În momentul când se invalidează, desigur, e foarte bine să te întorci la un risk management, să te întorci la un profil de risc pentru a rămâne cât de cât echilibrat. Dacă vreți să vedeți portofoliile mele cu toate pozițiile anunțate în timp real încă din 2022, aveți în secțiunea de descriere din Patreon, aveți portofoliul de acțiuni și portofoliul de criptomonede. Ca să vă dau un preview, pentru portofoliul de acțiuni, desigur, performanța a fost excelentă, dar am doar împărțirea este 70% cripto, 30% acțiuni, la câți bani am băgat eu overall. La acțiuni am 410% randament ponderat. Aici cea mai bună poziție a fost, desigur, Palantir, undeva la 931%,
chiar a fost și mai mult de atât și am și vândut din el, iar cea mai slabă și singura poziție pe minus pe acțiuni, desigur, este NIO, în continuare cu minus 45%, poziții în profit 8 din 9. Am și făcut update la portofoliul de acțiuni și ce aș mai vrea să mai adaug în perioada viitoare, îl găsiți în secțiunea de Patreon. Desigur, am anunțat și pe live-uri de fiecare dată ce am cumpărat, inclusiv Palantir. Când eram în 2023 am anunțat pe live că vreau să cumpăr acest Palantir, iar performanța a fost foarte bună. La nivel de criptomonede, randamentul ponderat este 85,6%, asta ar însemna un 1,86x versus costul mediu, adică banii pe care i-am pus. Având în vedere că din 2022 poți să zici randament slab, randament bun, totuși e un randament pozitiv. Randament pozitiv pentru că am intrat în mare parte din portofoliu procentual în Bitcoin, ETH, BNB și SUI și încă câteva Solana care au performat foarte bine. După cum vedeți aici, Solana e cea mai bună poziție, chiar era la un moment dat 1000 și ceva la sută pe plus, momentan 726. Cea mai slabă e Gold, dar mai sunt și altele, după cum vedeți aici, poziții cu pierdere 13 din 19, iar cea mai slabă poziție este Gold momentan, dar a fost și TIA, Celestia, care și ea tot în jur de minus 85 la 100. Puteți vedeți breakdown-ul și tot prețurile medii, tot anunțate, le puteți vedea în secțiunea de Patreon. Bun, cam atât despre piețe. Aveți analizele deja din live-ul precedent. Nu s-a schimbat mare lucru. Mergem destul de aproape de ce mă așteptam eu pentru luna iulie, adică ETH la 1900-2000. Cred că ETH ar putea merge spre chiar 2000 în perioada viitoare până la final de lună, chiar dacă poate mai are câteva corecții. Cred că ETH BTC este aproape de un bottom. Ceea ce asta este bine, înseamnă că dacă Bitcoin corectează de aici, ETH o să stea în continuare mai bine cum a stat și până acum. Bitcoin a făcut un nou minim. ETH a făcut un minim în urcare, avem o divergență frumoasă între cele două. Urmăriți ultimul live deoarece analizele încă sunt corecte. La Bitcoin ziceam 67.000 pentru luna iulie, destul de aproape de analiza respectivă și cred că putem vedea, zic eu, 67, poate chiar un pic mai mult până la finalul lunii. Dar uitați-vă la analiza respectivă și puteți să vedeți și aici că ETH arată cât de cât bine atât timp cât ține nivelul ăsta, iar targeturile superioare ar putea urma atât timp cât ținem zona de 1800, dar mai e mult până departe la nivel de a confirma un bottom macro în ceea ce privește cripto. Bun, spuneți-mi opinia voastră, dacă aveți opinii în comentarii, dacă vă amintiți lucrurile negative pe care le-am zis, le puteți lăsa în comentarii, dacă vă amintiți și lucrurile pozitive pe care le-am mai zis, le puteți lăsa și pe ele în comentarii. V-am zis, de obicei, mintea umană, inclusiv a mea, ține minte doar ultima perioadă, deci de la o parte ultimii câțiva ani de zile, dar am zis să facem asta public și pe un video, adică lucrurile negative pe care le-am zis și nu s-au întâmplat, deoarece le-am mai zis pe live-uri, dar nu știu câți le aud de obicei. Okay? Bun, vreau să vă mulțumesc tuturor că sunteți aici, că apăsați butonul de like. Dacă vreți, nimeni nu va obliga la nimic pe acest canal. Întotdeauna contentul a fost gratuit aici. Orele de live-uri, tot le puteți găsi în continuare pe canal și noi ne auzim săptămâna viitoare pe live. Live-urile se întâmplă în fiecare săptămână. Am luat o mică pauză săptămâna asta din diferite motive, dar ne întoarcem foarte puternic săptămâna viitoare. Vrem să facem o pauză, să facem și acest video pentru a spune lucrurile așa pe nume, așa cum sunt ele. Din nou vreau să vă mulțumesc că faceți parte din această comunitate, cu bune, cu rele, v-am zis, voi fi aici până la final. Și ne vom târî spre un nou bull market pe cripto, pe acțiuni, deja suntem acolo de ceva timp, iar performanțele au fost destul de bune. Cam atât pentru astăzi. Dacă încă nu aveți cont pe Bybit, vă puteți face, este reglementat de Uniunea Europeană. Dacă încă aveți fonduri în altă parte și vreți să le mutați pe un exchange, aveți deal aici în secțiunea de comentarii până la $30.000 cashback, plus dacă vă faceți cont și depuneți, cred că $100, uitați-vă în secțiunea de Terms and Conditions, puteți avea până la $20 gratis sau USDC sau euro, depinde în ce depuneți. Dacă nu vă place Bybit, aveți desigur și OKX-ul, îl aveți aici, 8% depozit bonus, nu știu până la cât, cred că până la €200 vă puteți uita voi în secțiunea de comentarii, dar dacă nu aveți cum vă puteți face. Daniel Niță, ne auzim următorul, vă las cu Spania-Argentina, lăsați-mi cine credeți câștigă, credeți că Messi face dubla, 2 campionate mondiale la rând sau credeți că Yamal
preia ștafeta de la Messi, mai ales că Messi, ați văzut că l-a ținut în brațe pe micul Yamal când avea doar câteva luni de zile și a dat din talentul lui. Numai asta este o nebunie și confirmă într-un fel matricea. Daniel Niță, dați-mi follow și pe Instagram, Real Daniel Niță, pe X, Twitter, Real Daniel Niță, toate rețelele de socializare le aveți în descriere, aveți și VPN, 73% reducere, le aveți pe toate în descriere și noi ne auzim și ne ținem de treabă destul de puternic și v-am zis, încerc să devin din ce în ce mai bun, cred că învățăm mai multe din lucrurile negative de care ni se întâmplă decât din lucrurile pozitive. Lucrurile pozitive vin, sunt bune, lucrurile negative, acolo se vede cât de puternic e și cum poți să treci peste chestiile respective. Întotdeauna eu sunt o persoană pozitivă și voi rămâne pozitiv, cred că pozitivitatea este bună, cu o mică doză de realism, dar nu prea mult, da? Deoarece nimeni care e super realist n-a făcut lucruri foarte mari în viață. Imaginați Elon Musk dacă era realist, nu mai mergea în spațiu și nu mai crea SpaceX, Tesla și toate aceste companii. Întotdeauna trebuie să ai și o doză de nebunie, dar și o mică doză de realism acolo, să rămâi cu picioarele pe pământ. Vă promit, sunt același Daniel Niță, întotdeauna rămân cu picioarele pe pământ și întotdeauna voi fi aici când ceva se va întâmpla și vom discuta împreună despre piețe financiare, geopolitică, macro, economie, tot, până la final. Stay safe, much love, ne auzim în următorul.